Bună ziua, doamnelor și domnilor, și bine v-am regăsit la o altă ediție a emisiunii EduCultura. Această emisiune ne găsește departe de oraș, mai precis ne-am refugiat sub poalele muntelui Gutâi, la hanul lui Cobâlă, unde doamna Nemeș, cea care deține această proprietate împreună cu soțul dumneaei, este o gazdă foarte bună și, dat fiind faptul că ceea ce vom discuta noi în această emisiune are legătură cu profesia de bază a doamnei, aceea de bibliotecară, am găsit că este o locație excelentă să vă împărtășim un pic din atmosfera locului, în timp ce noi vom derula povești de viață aici la hanul lui Cobâlă. Invitatul de astăzi al emisiunii mele este Nicoara Mihali, un prieten foarte drag mie. Bine ai venit, Nicoara, la EduCultura. Bine te-am găsit, Natalia, și vă salut pe această cale și pe toți telespectatorii postului de televiziune TV Maramureș. În anul acesta, anul pandemiei, n-am făcut emisiuni televizate, dar în schimb pandemia m-a ajutat să realizez 3 cărți și acum aștept să intre sub tipar. Deci am început o carte despre cum ne văd călătorii străini pe noi, pe români, începând din secolul 16, 14 chiar, și până în secolul 19, către începuturile secolului 20. Am găsit crâmpeie despre pandemiile de altă dată. De pildă, Francesco Savori, un călător străin prin orașele Transilvaniei, le descoperă într-o epidemie de ciumă și vorbește despre elevii colegiului iezuit din Cluj-Napoca, din Cluj sau din orașul Napoca în perioada medievală, care vor fi luați vârfurile, vreo 25 cei mai buni la învățătură, și salvați, aduși în carantină în cetatea Chioarului. O altă carte care am dus-o la bun sfârșit este despre revista Astrei, revista Transilvania. Cartea se numește Transilvania, revista unui ideal. Este o preocupare majoră a două instituții de mare ținută în tot viacul al XIX-lea. Este vorba despre nou înființată Academie Română și despre ASTRA, Asociația Culturală a Poporului Român din Transilvania, care timp de vreo 25 de ani au luptat cu toate forțele pentru a unifica limba română și pentru a avea în sfârșit o limbă literară, o limbă deținută academică, o limbă care să se asemene și să fie identică în toate spațiile locuite de români. După ce această revistă, cam prin 1909-1910, se încheie definitiv acest proces de unificare a limbii române, următorul pas era cel din 1918, ca să se unifice și teritoriile locuite de români. Iar a treia carte este o carte la care țin foarte mult. Am pus mâna pe dosarele de la CNSAS, a unei mari personalități a Maramureșului în domeniul istoric. Este vorba despre un primar din Borșa, Mihali Gavrilă Ștrifundă, care în 5 martie 1945, pe un cal alb cu stea în frunte, în fruntea 15.000 de maramureșeni, a venit spre Sighetul Marmației să elibereze Maramureșul, care era alipit, forțat la Ucraina subcarpatică, iar prefectul de atunci, Ivan Odoviciuc, un ucrainian, a trimis o scrisoare tătucului Stalin în care a spus că Maramureșul nu mai vrea să se unească cu țara mamă și rămâne la Ucraina subcarpatică. Acest personaj am dat de dosarul lui
primarul de Borșa, celebru primar de Borșa Știfundă, are un dosar la CNSAS de 1200 de pagini. Am reluat și am refăcut viața lui numai pe baza declarațiilor date la securitate și pe baza rechizitorilor procurorilor militari. Toate aceste cărți așteaptă să vadă lumina tiparului. Prima deja este gata, prima despre că în jurul acestui povești legate de călătorii, cum o numesc, stăpânii cărărilor medievale, este în centru atenției, este cetatea fortificată care se numește Cetatea Chioarului. Nicoară, cred că asta va fi o emisiune în care eu nu voi vorbi deloc. Da, de fapt, nici asta, de fapt nici nu asta e rolul, ci să valorizez invitații pe care eu îi aduc ca posibile modele de bune practici în fața telespectatorilor. Lasă-mă totuși să le spun celor care sunt privitori fideli a emisiunii Educultura de ce te-am ales să fii astăzi protagonistul acestei ediții. În primul rând, pentru că Nicoară Mihali este acel intelectual, ești acel intelectual care mie mi-a lăsat ideea de enciclopedie umană. De fiecare dată când stau de vorbă cu tine, am senzația că deschid o carte uriașă de enciclopedie. Ești un intelectual veritabil, care niciodată n-ai fost atins de mediul politic, ești un intelectual care, cu prețul de a fi incomod, ai preferat să rămâi profesionist. Ești un intelectual care de multe ori ai lăsat din bunăstarea ta pentru a-ți materializa ideile în care credeai. O astfel de idee este și revista pe care timp de 20 de ani, timp de 20 i-am dat viață, am condus-o și m-au pus oamenii politici ai vremii ca să o îngrop și școala maramureșană să moară. Hai să vorbim mai pe înțelesul telespectatorilor. Deci, discutăm de revista Școala Maramureșană, o publicație de care Nicoară Mihali se ocupa ca, acum a fost angajat al Casei Corpului Didactic, da? Așa. A fost o revistă pe care ai scos-o timp de 20 de ani. Și a ajuns la numărul 65. Visul meu era să o sărbătoresc când are 100 de numere și posibil să mă retrag în pensie cu fruntea sus. Nicoară, dar visul cum în tău... lumea noastră niciodată nu ești răsplătit pentru ceea ce faci și trebuie să fii foarte clar și să fim pregătiți că tot ce facem semenilor noștri, tot ce facem pentru o instituție și tot sufletul și energia pe care ne-o dăm, într-una din zile oamenii ne întorc spatele, sunt nerecunoscători, sunt departe de noi. De aceea Cărtărescu zicea în discursurile lui că el nu crede în posteritate. Eu cred în posteritate, cred în ideile majore pe care un om le slujește întreaga lui viață. Ai spus că sunt un enciclopedist. Personajele mele, oamenii cei mai frumoși ai istoriei umanității au fost cei din Renaștere. Pentru că ei au încercat să cuprindă toate artele, să aibă cunoștințe de filozofie, de teozofie, de literatură, de pictură, de... deci Renașterea a creat omul acela universal. Da. Și umanismul de aici se naște. Da. Eu sunt un fel de renascentist întârziat. Regret că nu am o viață, nu am 7 vieți ca să pot să fac câte mi-aș dori să fac. Dar vreau să-ți mai spun un singur lucru. Cred că posteritatea va avea grijă de noi și, apropo de această emisiune care am zis să o intitulez Moartea Școlii Maramureșene, vreau să spun că revista aceasta nu va mai apărea o perioadă de timp, pentru că eu am înregistrat-o la OSIM, este ideea mea, eu am muncit, eu am plătit-o, eu mi-am cumpărat hârtia, eu am plătit tehnoredactarea, eu am pregătit tiparul, Casei Corpului Didactic, niciodată instituția
mai ales... Nicoară, da, e un fel, un nonsens. Deci tu ai fost angajatul Casei Corpului Didactic, publicația era o publicație a instituției, nu s-au direcționat bani spre, spre susținerea publicarea ei. Și se, spre susținerea ei? Niciodată. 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 Cu excepția primelor numere de început, Ionel Mățan, directorul de atunci a Casei Corpului Didactic, de fapt el m-a și adus la Casa Corpului Didactic. La un moment dat conduceam vreo 7 reviste școlare și mă risipeam și le tot scoteam pe elevii. Erau redacțiile cele mai sincere și mai curate și mai frumoase. Copiii nu sunt manipulabili. Copiii care scriu... Nu erau atunci. Așa, da, că au crescut deja. Era atât de ușor să lucrești cu ei și îți aduceau materialele pe tavă și între ei făceam un redactor șef și eu eram doar din umbră și îi lăsam să-și facă revista și bucuria lor era imensă când își găseau numele în paginile revistei. Practic, editura Maria Montessori este editura Casei Corpului Didactic. Este editura Casei Corpului Didactic. Eu am fost cel care am asistat la nașterea ei. A fost documentația făcută de către Săluc Horvat la cererea unui alt director cu personalitatea Casei Corpului Didactic, Dumnezeu să-l ierte, Andrei Bejan, care nu s-a bucurat, a murit, nu s-a bucurat de ideea de a naște această editură, dar eu am scos în urmă cu câțiva ani o primă monografie a Casei Corpului Didactic, unde la personalități și la oameni care au condus această instituție am făcut un medalion și acestui moldovean îndrăgostit de Maramureș, Andrei Bejan. Lasă-mă să le citesc dedicația pe care mi-ai făcut-o pe acest număr pe care mi l-ai oferit cadou și prin prisma faptului că am și eu ceva publicat acolo. Nicoara mi-a scris așa pentru această emisiune: au ucis în mine ideea acestei reviste. Vor plăti scump într-o zi. Sunt răzbunător și nebun. Cu dragoste, Mihali. Nicoară Mihali. Așa este. Nicoară, eu cred că se va reveni, cred că ți s-a făcut o nedreptate, pentru că, și n-ar fi prima, să le spunem telespectatorilor că a fost o perioadă în trecutul tău profesional când ai lucrat vreo 2 ani de zile pro bono, fără să fii plătit, printr-o intervenție. Îndrăgostit de această idee. Îndrăgostit de această idee. De fapt, această publicație trebuie să știe cadrele didactice și nu numai, toți cei care se uită la emisiunea noastră, că se uită să știe, o emisiune vizualizată, era într-un fel însuma ideile cadrelor didactice a intelectualilor din județul Maramureș. Nu numai din județul Maramureș, eu am reușit în decursul acestei perioade, deci de 20 de ani, să publice autori din Galați, profesori din Galați, de la Sibiu, de la Oradea, de la Arad, din Satul Mare, din Bistrița Năsăud. Deci aproape că devenise o revistă națională. A stat pe masa câtorva miniștri a învățământului, mai ales am făcut greșeala vieții mele să mă apropiu de Funeriu, un ministru dintr-o perioadă trecută, căruia i-am cerut și atunci desfințase postul de redactor și i-am pus pe masă și am numerele de reviste care le-am făcut anterior și cărțile publicate la editura Maria Montessori, la care individul... Desfințase postul de redactor în baza a ce? A unei legi care a apărut atunci, în perioada lui Băsescu, când se restricționau, i-au scăzut, a fost curbele acelea de sacrificiu. Au scăzut salariile dascălilor și s-au tăiat unde s-a putut să se taie femeia de serviciu, șoferul instituției și redactorul instituției, pentru că vreau să vă spun că în țară nu sunt decât vreo 5 redactori. Tu erai unul dintre ei. La Casele Corpului Didactic, are Bucureștiu, are Galațiu, are Sibiu, Clujul și Maramureșul. Wow. Acum Maramureșul nu are. Vreau să mă întorc la o poveste a unui celebru film. După
romanul lui Zaharia Stancu, Pădurea Nebună. Acolo este un personaj, acel Darie crește, se duce din romanul Darie, să nu uiți Darie, să nu uiți niciodată, știm finalul acestui roman, da. Pentru că Zaharia Stancu, dincolo de faptul că a slujit ideile politicii roșii, este un mare scriitor. Este un mare scriitor, orice vor face cu el, chiar dacă, de pildă, nu îl putem anihila pe Mihail Sadoveanu, că a îmbrățișat ideile, să zic, regimului comunist din perioada respectivă. Cred că fiecare formațiune politică are mințile ei geniale, care stau undeva la bună păstrare și ies la defilare fiecare formațiune politică cu șare deștepții și proștii ei, cumva. Așa, el a ieșit în față, a fost la un moment dat chiar președintele Uniunii Scriitorilor. În acest roman ecranizat, o ecranizare celebră pe care am văzut-o la vârsta de 18 ani, eram în ultimul an de liceu, se îndrăgostește de Daria, că el se duce să lucreze undeva la o familie de tătari în Dobrogea. Se îndrăgostește fiica tătarului, care avea o hergelie de cai. Și între timp vine la studii și nu se mai întoarce decât o singură dată să se întâlnească cu această iubire. Ea, fiica tătarului, a pus mare preț pe iubirea care s-a născut într-o vară între Daria și ea. De ce am ținut să aduc în discuție? Pentru că Daria îi spune că a trădat-o și ea și-a adus cel mai frumos cal al ei, la care a ținut foarte mult, și cu un pugnal l-a ucis în fața lui. Și i-a zis, ar merita să fii ucis tu, că ai trădat, dar mi-am ucis calul pe care îl iubesc la fel de mult cum te-am iubit pe tine. Te-ai simțit trădat și în asta este. Deci ideea aceasta, iubirea aceasta, că am pus iubire în această revistă, am simțit că eu m-au trădat cu pumnalul în această idee și am murit Eu sunt convinsă că într-un viitor foarte apropiat cineva își va da seama că s-a făcut o greșeală. Nu vreau să merg pe răzbunări și pe frământarea. E vorba de răzbunări, e vorba că ai fost omul potrivit la locul potrivit. Poate că sunt și alții, nici nu mai cred, vreau să spun că... E adevărat că nimeni nu e de nelocuit, așa dat, se spune. Mi-am dat seama că la 55 de ani trebuie să o iau de la capăt. Am realizat aceste cărți, dar între timp am trimis la Biblioteca Națională a României și am născut o nouă revistă de cultură și educație care se numește Revista Roma, pentru că am făcut la această vârstă o călătorie în Italia în toamna anului trecut și călătoria în Italia mi-a schimbat radical concepția despre lume și viață. Lasă-mă să le spun acelor cadre didactice care simt că au ceva de comunicat, acelor intelectuali care vor să publice în ceea ce era odată Școala Maramureșană, că de data aceasta există o altă publicație, Casa Corpului Didactic nu mai are o publicație Învățământul Maramureșan nu mai are un spațiu unde intelectualitatea, cadrele didactice să-și exprime ideile, efervescența de idei, schimbul de idei. Și elevii cei mai buni. Am o rubrică în permanență care am preluat-o în Revista Roma, că Revista Roma este o revistă de cultură și educație care apare în Maramureș pentru diaspora românească. Da. Lasă-mă să le spun că tu poți în revista aceasta Roma să publici... Sunt deja mulți care publică. Sunt deja, Delia, dar foarte mulți nu știu. Delia Muntean publică o rubrică cu personalități românești din diaspora. Manuela Pintea. Micoară, unde te găsesc oamenii care vor să colaboreze cu tine și să-ți trimit articole pentru a avea publicații? Pentru că timp de 20 de ani am stat în zona Casei Corpului Didactic pe Petofi, numărul 12-14, da. Treci dincolo la Cinque Cento,
și pe terasă când este vreme deci nu bună. Nu pot să cred, da, Nicoara, este nu biroul pot să meu. Cred. Deci, deci nu este pot să biroul cred. Meu pe terasă de la 5 Ecento. Chiar în actele mele am trecut adresa, a doua adresă a editurii și a revistei, este la 5 Ecento. Deci... Dacă este frig și este și ninge, patronul mă lasă la o masă în restaurant, unde este redacția mea, și o parte din cărțile mele sunt pe pereții. Da, nu sunt în direcția bună. Da. Deci singurul deci aici om sunt de găsit. Care singurul sigur, om da. Care singurul om care s-a ocupat și care este printre cei 5 din România, da? Stă acum pe terasa de la 5 Ecento. Multă vreme eu acolo am stat, înțelegi? Pentru că, bun, dar stăteai că te duceai multă, să iei masa, nu, să socializezi, nu, multă că trebuia vreme, să lucrezi multă acolo. Vreme, deci ultimii conducători a Casei Corpului Didactic mi-au cerut să eliberez biroul. Nu dar știam cine ce? Va veni și cum va veni. Urmau să vină alte personaje în locul meu. Și atunci eu l-am eliberat și mi-am mutat temporar până când în sfârșit fără a venit aceasta. Biroul tău era un loc... istoric, eu mi-amintesc biroul acela, avea mormană de cărți, stăteai este, îngropat în deci cărți la propriu și la figurat. Vreau să spun că unul din directorii Casei Corpului Didactic m-a obligat să eliberez biroul și o parte din cărțile care n-am reușit să le duc, mi le-a prins în curtea instituției. Deci, nu deci poți să cred așa da, ceva. Este foarte adevărat. Dar deci, spune, din cine clipa aceea cine au prins distrus cărțile în curtea instituției. Celul Todoruț. Celul Todoruț a dat ordin la un muncitor ca ultimele cărți care nu le-am dus din birou după ce am scos, știi cum era. Da, deci acolo acolo aveam atmosfera de a crea da, și mă da, simțeam da, foarte bine. Eram stăteam ore în șir, stăteam după mesele, se întunecase, făcea noapte, acolo mă simțeam extraordinar de bine. Mi-am făcut acest cuib, am crezut în el și ei l-au aruncat, l-au ars ca și orice copii răi care intră într-un zăboi și aprind cuiburile păsării. Nicoara, știi de ce te apreciez eu pe tine? Pentru că te bucur de stima și de aprecierea mea, dincolo de faptul că ești un profesionist în ceea ce faci, dincolo de ideile foarte mărețe în care tu crezi și pe care le conjugi cu multă putere de convingere pentru mediul educațional maramureșan, vreau să-ți spun că noi doi semănăm într-un fel, în sensul că ai aceeași libertate de exprimare pe care o am eu. Normal, care ți-aduce bătăi de cap, care mi-a adus, n-am fost diplomat toată viața, am pierdut enorm de mult, nu m-am înscris niciodată într-o mișcare francmasonică, deși mi s-au făcut asemenea propuneri. Simt că sunt mereu înlăturat. Dar orice piedică da, pentru Nicoara, mine... Nici n-au cum să nu ne înlăture, pentru că oameni din ăștia, cum suntem noi, spun lucrurilor verde în față. Au o coloană vertebrală, nu s-a pleacă la primul vânt, ai înțeles? Deci n-ai cum să nu elimini acești oameni cât se poate de incomoz. Dar te rog din suflet, te rog pentru deliciu celor care se uită la această emisiune, povestește-ne faza când ai scos școala maramureșană și când pe verso, pe capătul celălalt, pe coperta de spate, l-ai pus redactor șef pe câinele instituției. Care purta numele de Rex care și care numele a de Rex. Fost accidentat. Cum ai ajuns la un astfel de gest care conține un umor foarte inteligent? Deci aveam deja vreo 10 ani lucrând la Casa Corpului Didactic, scoțând număr după număr din revistă și nu aveam niciun o răsplată, niciun efect, cum se numește... Feedback un de la feedback, conducerea... Nu numai de la conducere, ci de la oameni pe care îi publicam, că tot vedeam că vin în perioada când le trebuia salarii de merit sau era detașările, transferările și așa mai departe, toți mă asaltau să-mi dea câte un articol. Mulți dintre ei, după ce le munceam și le corectam articolul respectiv și apărea în, ilustrat în paginile revistei, nu-și luau nici revista. Se duceau că era un număr... Cumpărau unul și și-o multiplicau. Era la casa, biblioteca Casei Corpului Didactic, se duceau și își xeroxau o pagină și aia o puneau la dosar. Inspectori școlari, nenumărați...
directorului instituției și toți își făceau salarii de merit și de pe urma acestei reviste. Asta mi-amintesc că erai scârbit și de faptul că aveau pretenție unii din inspectoratul școlar de la vremea aceea, că nu vorbim de vremea asta, să fie trecuți acolo, redactor, șef, așa, coordonator de publicație, da, tocmai ca de să asta, aibă anumite punctaje. Vedeți, tocmai de asta am evitat, posibil să-mi fi dat în anumite perioade de timp dacă ceream niște bani. Să-mi fi dat bani să mă susțină pentru realizarea acestei reviste. Dar am zis dacă... Inspectoratul școlar nu are unde. CCD-ul este instituție conexă ISJ-ului. Dar m-am speriat, ei trebuiau să aloce bani. În clipa în care ei mi-ar fi plătit revista, atunci mă condiționau și trebuiau să le public toate aberațiile lor și nu puteam să țin o linie așa cum mi-am dorit eu, că această școală, revista Școala Maramureșană, este o reînviere a unei reviste din perioada interbelică, care a apărut la Sighetul Marmației, și am zis ce bine ar fi ca această sămânță a dascălilor din Maramureș să capete viață. În anul 2000 a început, când toată lumea era speriată de sfârșitul lumii, că vine sfârșitul lumii. La scurtă vreme o dat iama în cele două turnuri americane. Toată lumea era disperată, cum tot într-o disperare cu măști pe gură trăim și astăzi. Dar spune-mi, te rog, când a apărut acel număr al revistei Școala Maramureșană și cu redactorul șef Câinele, spune-mi, te rog frumos, care a fost reacția? Ce s-a întâmplat? Pe culmea că eu așa am vrut să fac această încercare ca să văd câți citesc revista, câți sunt interesați de ea, ca să știu care e bumerangul, să văd. Bun, de unde ți-a venit un bumerang atunci? Păi am vrut să fac o testare, să văd, o citesc, nu o citesc. O citeau sau preocupați? Nu o citeau. Nici nu și-a dat seama niciunul că era... De multe ori am dus revistele în școli și se puneau de către director într-un sertar anume ca să nu le prindă praful. Mă întorceam peste un an de zile, revista era tot acolo. Dar erau și excepții unde existau dascăli interesați, directori, care duceau direct revista în sala profesorală pe masă și în pauzele respective, când profesoarele nu discutau despre ciorapi cercalați, murlați pe picior și despre modă, frunzăreau revista Școala Maramureșană. Mie mi-era suficient, că știu că există o revistă a dascălilor din Maramureș. Nu mai merg mai departe, că am colaborat o perioadă de timp cu Liviu Pop, care era în șeful sindicatului din Maramureș, și am cerut 5 numere, am scos pentru revista sindicatului. Și m-a întrebat cât costă. Și am zis, nu costă nimic, eu văd că ești un mare carierist. Într-una din zile vei ajunge pe posturi importante. Atunci să mă acorzi un ajutor ca să scot ceva. A fost ministrul educației, Liviu. Așa, da, ai primit un ajutor? Nu, i-am cerut, am 5 volume, Istoria Maramureșului din Maramureș. Și am reușit cu banii mei să scot 100 de exemplare, primul volum. Și m-am dus la el și am dat pentru volumul 2, am dat și în scris, dactilografiată, pregătită pentru tipar, toată cartea, volumul 2, și o zis, o trimit la o fată de la Cluj că îmi va da bani pentru publicarea numărului 2 din Istoria Învățământului din Maramureș. Era tocmai capitolul cu portretele, cu dascăl celebri de altă dată venind până spre zilele noastre. Din păcate, banii nu mi-a mai dat, cartea a fost dusă acolo, a primit materialul, trebuia prin nu știu ce proiect din ăsta european să se obțină banii, am aflat că s-a obținut, dar pentru alte cărți, nu pentru cartea mea, și atunci a rămas în manuscris și proiectul respectiv a rămas. Nu știu când îl voi mai relua, pentru că am anumite, am zis așa, tot timpul am fost umilit într-un fel, am lucrat profesor suplinitor, am ținut ore, deși eram suplinitor, am ținut lecții deschise. Veneau tip cu facultatea, am dat de câteva ori cum se dădeau examenele pentru istorie. Am fost o perioadă de timp profesor necalificat pe istorie. Luam peste 9 întotdeauna și ăia care erau cu facultate de-abia luau un 6-7. Și ăia, având studiile superioare, se duceau și luau locurile importante. Și mie îmi rămâneau
ce-mi rămâneau alea de pe urmă. Și am zis, gata, nu se mai poate să fiu autodidact, trebuie să-mi termin studiile. Începusem studii universitare, dar cum am fost mereu preocupat să citesc cât mai mult și să fiu preocupat de literatură, le-am abandonat. M-am dus și mi-am terminat dreptul până la urmă. Inițial pornisem să fac o teză despre cu marele penalist de la Cluj, cu Matei Basarab, renunțarea la pedeapsa, abrogarea pedepsei cu moartea în dreptul penal românesc. Și apoi profesorul s-a îmbolnăvit și am lăsat totul baltă și am reluat teza mai târziu și teza lucrarea cu care am terminat dreptul este legată de dreptul de autor. Pentru că prima femeie care este Iolanda Eminescu, o urmașă a lui Eminescu, o strănepoată a lui Eminescu, a pus bazele dreptului intelectual, dreptului de proprietate intelectuală. Și m-am bucurat că tărâmul acesta era necunoscut nouă și am reușit să scot o carte. Când am terminat jurnalismul, a doua facultate, am zis ce minunat ar fi, am descoperit că primul jurnalist din ziarele franceze, multă vreme a scris editorialul la cel mai citit ziar din Franța, a fost Napoleon Bonaparte. Și atunci am scris Napoleon Bonaparte, redactorul șef. Este o altă lucrare cu care am terminat jurnalismul. Și într-una din zile am zis, cât mă vor mai lovi oamenii aceștia? Hai să fac și o teză de doctorat. Și am făcut și o teză de doctorat. Dar vreau să spun că nebunia mea nu se oprește aici. Am vorbit cu o profesoară conducătoare de doctorat de la Timișoara. Am de mult mă frământă să fac o teză de doctorat în etnografie și folclor. Și am o teză care o pregătesc, jumătate mi este gata. Sărbătorile focului la români. Pornind de la nopțile de sânziene din Borșa Maramureșului, din nopțile copilăriei mele, unde tinerii, da, unde tinerii în noaptea de sânziene rotesc făclii și se duc cu ele pe vârful muntelui. Ei nu mai știu de ce, dar în noaptea aceea soarele scade și atunci omul primitiv aprindea făclii și se ducea ca să mențină puterea soarelui. Fetele se scaldă, se dezbracă și în miezul nopții se scaldă în apele repezi ale munților și sunt goale ca și în ceasul în care s-au născut. După aceea dimineața se duc și se rostogolesc în roua florilor de sânziene ca să fie frumoase tot anul. Da. Iar bucuria, da, sunt adevărate. Se întâmplă și acum, iar în copilăria mea era credința în noaptea de sânziene că dacă ai fost cu minte, ți se deschid cerurile și îl vezi pe Dumnezeu. Și eu mă duceam cu făclia și aproape de miezul nopții mă întindeam cu spatele în iarbă și cu fața spre cer și tot așteptam să se deschidă cerul să-l văd pe Dumnezeu. Și plecam la culcare resemnat și ziceam, a, păi nici anul ăsta n-am fost destul de cu minte, de asta nu mi s-a arătat Dumnezeu. Nicoară, când, de fiecare dată când mă gândesc la tine, e așa un melanj de, e un fel de atracție a extremelor în tine, știi? E scribul acela care stă, studiază, citește foarte mult, combinat cu omul foarte pasional, atras de trăirile puternice. Lasă-mă să le spun telespectatorilor că teza de doctorat a ta se află în mâinile mele. Am găsit-o aici, dragi telespectatori, într-un loc special amenajat de doamna... Cam toate cărțile mele sunt și cam aici. Cam toate cărțile lui Nicoară Mihali se găsesc pe un... un podișor. Un podișor, așa un se podișor. Numește așa. Pe un podișor, în sala de mese, când treceți pe aici, când vreți să luați o mâncare bună, cu porție foarte generoasă, da, cum au ei aici la Hanul lui Cobulă, răsfăiți cărțile lui Nicoară Mihali. Teza lui de doctorat este Țara Oașului, Lumea Tradițională și Vendeta. Și mi-a plăcut foarte tare că
Aici pe coperta cărții e o pată de sânge. Este și soarele care răsare dimineața. Poate să fie și o pată de sânge. Da, cei care au ucis noaptea pe unul dintre ei, dimineața în loc să vadă soarele în lumina lui adevărată, îl văd sângeriu. Îl văd sângeriu, da. Ai ales o poză cu un grup de bărbați, da, cheflii, foarte veseli. Ionuț Andron. Deci un avocat celebru a Țăreoașului s-a îndrăgostit de fotografie în anii studenției, prin anii 30, și a reușit să creeze o artă fotografică unică în spațiul nordic al României. În mod special, fotografiile lui sunt toate cantonate pe lumea Țăreoașului. Știi ce aș vrea? Să-mi spui cum ți s-a trezit ție interesul de a scrie, de a cerceta, de a aprofunda studiul crimelor pasionale din Țara Oașului. Deci, de la vârsta de 15 ani, am plecat într-o excursie cu școala din Borșa Maramureșului să vizităm Țara Oașului. Și am coborât din autocar și am rămas fascinat de muzica lor, de portul popular care era roșu, țipător la femei, de culoarea sângelui, da. Și duceau spre gară cu cetere și cu zongură doi feciori care plecau în cătănie pe căruțe trase de cai. Și eu m-am rătăcit cu ei și am stat până a venit trenul din Bixad, s-a urcat în tren, nu vroiau să se despartă iubitele de ei, erau niște îmbrățișeri cu părinții, cu familia, și am stat vreo oră și jumătate în care grupul și diriginta m-a considerat pierdut în Țara Oașului și au început să mă caute cu poliția. Deci m-au recuperat în sfârșit, au plecat spre Săpânța, seara am ajuns acasă, criticile au continuat multă vreme. Muzica lor mi-a intrat în suflet, cum în o consideri, sânge. Cum consideri muzica Oașului? Deci, am spus, în toată Țara Oașului, cântecele de dragoste sunt bocete. Este un bocet. Cântecul de dragoste este un bocet. Wow, pentru că foarte tare. Cântecul de dragoste e un bocet. Pentru că toată muzica lor începe într-un registru vesel, într-un registru de așa de o petrecere fără de margini, care ar cuprinde toată lumea, tot spațiul, tot cântecul păsărilor, și dintr-o dată cetărașii coboară într-un plâns, într-un bocet. Pentru că la orice petrecere, la orice pereche de miri în trecut, cineva din familie era ucis de cuțit. Ori tatăl miresei, ori tatăl mirelui. Era, și atunci, era un ritual acesta? Sau era, da, sigur, era da. O chestie foarte pasională? Nu, deci ei, oșenii, pentru că Ptolemeu spune că scrie o geografie a Daciei cu 200 de ani înainte de nașterea lui Iisus. Și spune că din Sicilia, dinspre Iliro-Tracodaci, dinspre Albania, au venit populații care erau crescători prin transhumanță de animale, de oi, și s-au așezat în Carpații Nordici. Și amintește în acești Carpați Nordici pe Ausoni, o populație care vine dinspre Sicilia, unde se mai găsește un cod de legi a demnității umane decât în codul vendetei de la sicilieni, în codul vendetei, da, de la albanezi. E drept că tot Balcanii, toți, că teza mea de doctorat stă și pe vendeta din Muntenegru și din Serbia și din Grecia și din Macedonia, dar aici s-a respectat și s-a implementat acest cod de legi al oșenilor. Dacă un pic era lezată demnitatea lui, dacă te uitai urât la el sau cu ochi dulci la femeia lui și mai aveai și curajul să o ceri la joc, te lăsa să joci cu ea, dar după ce se termina nunta, riscai să te duci acasă cu cuțitul în spate. Adică nu te mai duceai niciodată. Da, frumos, m-am uitat un picuț la structura, profilul criminalului de penitenciar, ai studiat aici. E foarte interesant că toți sunt mici. Deci mâna oșanului, da? Este acelor mici,
ca să aibă la fel mâna cu cel înalt și mare, are prelungit de cuțit. Și atunci este egal cu ceilalți. Ăia micii, toți acești criminali n-au mai mult de 1,65-1,68. Cam așa era profilul. Omoruri din ură duse pe neamuri, vendeta, da? Omoruri din cauza alcoolului, omoruri împotriva autorităților, omoruri între ciobani. Wow, ai luat toată, da, absolut, tipologia. Toată tipologia aceasta, da. O tragedie născută din dragoste și alcool. Wow. Da, e interesant de... Este, se citește, deci cartea aceasta se citește ca un fel de roman. Da. Deci nu este strict o lucrare științifică. Conducătorul meu de doctorat, așa mi se pare și mie, Dumnezeu să-l ierte, invitația spre lectură. Profesorul Ioan Godea, care a fost după Revoluție, timp de vreo 15 ani, directorul Muzeului Satului Dimitrie Gusti, acest om mi-a zis în permanență, te iau să faci această teză de doctorat, pentru că eu am făcut înainte un film documentar despre Țara Oașului, că m-am reîntors în Țara Oașului după 20 de ani și am aflat, cercetând, făcând un film turistic despre Țara Oașului, că în curtea bisericii, în fața bisericii din Bixad, se află o cruce de săpânță, pe care era trecut numele unui soldat. Ca să aflu că soldatul pe care eu, la vârsta de 15 ani, l-am însoțit cu încă unul, cum pleca în armată, ăla s-a întors și a fost ucis acasă pentru că s-a comportat, fiind caporal, s-a comportat rău cu cei care au venit din Țara Oașului și au fost biban, cum se zice, în armată, adică au fost la început. Și comportându-se și culcându-i și făcând tot felul de nebunii, cum se făceau în perioada respectivă în armată, unul din ei, după ce s-a liberat, a venit și s-a răzbunat și a băgat cuțitul în spate. Cum era singur la părinți, atât de mare a fost jalea și durerea familiei că au comandat, încă mai era în viață Stanion Pătraș, și au comandat o cruce și au pus-o în față. Sunt versuri de vendetism, înțelegeți cum e povestea, cum a murit ucis de cuțit acest tânăr. Deci iată că după 20 de ani, povestea mea de a mă rătăci când eram cu grupul de elevi în Țara Oașului, au încolțit. Și atunci m-am împrietenit cu directorul spitalului, care era din Chiusbaia, Mihai Pop, Dumnezeu să-l ierte, acest medic de o valoare extraordinară, un tip socratic, se risipea ca și Socrate, dădea banii pentru artiști fără să-i pese. Eu mâncam în spital la el câtă vreme, că nu aveam mașină atunci, mergeam cu bicicleta și ajungeam cu bicicleta la el și el îmi punea o farfurie pe biroul lui și se ducea afară și juca remi, ca să nu-mi fie rușine. Și eu, bineînțeles, mâncam pe nesuflate și femeia vedea că s-a golit și mai aduceau farfurie. Deci omul acesta, văzând că mă preocupă problema vendetei, într-o zi și-a tăiat lemnele de foc în fața casei și a chemat 15-18 oșeni către 20 de oșeni. Rând pe rând crăpau lemne, era o masă rotundă și veneau și se așezau și beau câte un pahar de pălincă. Și atunci o zis Pop Mihai, povestiți-i câte o întâmplare despre o crimă. Erau din Racșa, erau din Turți, veniseră la o clacă la directorul spitalului să-i crepe lemne de foc pentru iarnă. Și atunci n-am reușit, la ora 1 noaptea, încă scriam poveștile oșenilor despre crime. Și am zis, în sfârșit este vremea să scriu o asemenea lucrare. Am trimis o scrisoare la Gallimard, la editura franceză, și mi-a venit un răspuns în limba franceză că lucrarea prezintă un mare interes să fie publicată, dar caută un traducător, pentru că ea are și poezie populară multă, are și etnografie, are și folclor, că este toată lumea Oașului acolo, nu este numai vendeta și numai crimele, ca să o poată traduce și să o facă cunoscută. Din păcate, nu știu ce s-a întâmplat, n-am mai insistat și a rămas așa. Porți în sufletul tău cumva
profilul psihologic al omului de munte, cum este borșanul? Da, sigur că îl port, pentru că și la Borșa existau, deci noi oamenii aceștia, cum zice Herodot, e o frăție suntem, a voastră, da, acelor... suntem legați de munți, înțelegi? Dacii sunt legați de munți. Care e profilul asta psihologic a omului de munte? Cum l-ai, deci, așa în câteva cuvinte, cum ai caracteriza? Orice, oricâtă cultură se așează peste un om de munte, el în anumite perioade trăiește instinctual. De multe ori mă surprind și eu faptul că am citit atâtea cărți, că m-am educat într-un fel, a atenuat mult din caracterul aspru, năvalnic, așa, clocotitor de sânge în mine, dar eu în anumite perioade par blând, liniștit, așa, înțelegi? Dar nu te-am întrebat dar, niciodată. Ferească Dumnezeu cât de repede ne aprindem la mânie și cât de iuți suntem și cât de instinctuali suntem în orice situație. Azi nu te-am întrebat niciodată acum, așa ca un moment să mai destindem un picuț atmosfera, să nu o facem chiar foarte academică această emisiune. Așa, așa. Băi, adevărat că la un moment dat, știi că sediul de la Casa Corpului Didactic e fosta casa lui Ceaușescu. Așa. Și mi-amintesc că auzisem de undeva, dar nu te-am întrebat, când am avut ocazia, de câte ori am discutat, povesteam alte lucruri și mi s-a părut... ți-ai ajutat borșenii atât de mult încât i-ai lăsat să doarmă acolo la o sărbătoare a castanelor la, în dormitorul lui Ceaușescu? Da, deci numai puțin. În anii 90, da, după ce am lucrat o perioadă floricultor la câteva serii de flori din Sein, înainte de Revoluție, înainte de Revoluție, am venit la stațiunea Pomicului și am lucrat o perioadă în cercetare pe Tura și în anii 90 după Revoluție am venit să lucrez redactor la revista Măiastra. Așa. Și apoi la Dialog Măiastra, care avea sediu în vila lui Ceaușescu. Bine, acolo timp încă de, era dormitorul, da, lor. Da, timp de 2 ani de zile eu am dormit în unde dormeau sepepiștii, unde dormeau sepepiștii acolo, dar cheile îmi făcusem o copie după cheile camerei lui Ceaușescu de dincolo, în clădirea aia măreață, ce e acum Consiliul Județean, da. Și când au venit borșenii mei la o sărbătoare a castanelor, erau vreo 40, unde să-i culc acasă? Știi, eu am avut cheile și am lăsat să doarmă, dar n-au dormit, au zis că a fost o noapte de horror și de chin pe ei. Din ce știu visat, eu... Cu toate că Ceaușescu și Elena n-au dormit niciodată. Au venit o singură dată să doarmă în această vila lor și Elena a ieșit în balcon și când a văzut câtă pădure în jur, a zis, Nicule, haide aici că ne împușcă. Ai fost membru într-un partid politic sau niciodată? Nu? Care e partidul? Singurul meu partid este Partidul Limbii Române, condus de Mihai Eminescu. Te iubesc, Nicoară. Dragi telespectatori, din păcate, timpul alocat emisiunii Educultura se apropie de sfârșit. Da, Nicoară, ai dreptate, decât în sălile profesorale să se vorbească de ciorapi, să aibă loc un negoț în instituții cu chiloți, ciorapi, făină și alte chestii, cred că ar trebui să existe aceste cărți pentru a fi răsfoite, pentru a li se stârni setea de cunoaștere, curiozitatea de a învăța mai mult, de a-și autodepăși propriile achiziții în plan cognitiv. Ce bucurie poți să ai dacă ai făcut un experiment cu elevii la clasă și ai reușit să-l publici în paginile unei reviste și îl poți citi și îl poți transmite timpului mai departe. Dar dacă tu scrii articolul numai pentru a ți-l pune la dosar. Nu, dar vreau să-ți spun că în școala Maramureșană eu văd aici niște articole și niște titluri cu greutate, cu ce am impresionat la Alba Iulia, Eminescu și Societatea Secretă Carpații, Lucaciu, Mai Marele Unirii, poveste despre Marea Unire. A fost un număr dedicat. Da. Ioan Tibil, O viață între agonie și extaz, Patriarhul, Miron Costa. Dacă întorci revista în partea aceasta,
Aici vei găsi un alt lumea, cuprins. Despre lumea filmului vei găsi un alt cuprins care merită. Se vorbește despre prietenul meu drag și omul Tarkovski, pe care da. L-am gândit toată viața. În oglinda creștinismului. Da, este un material despre omul care ne-a îndulcit copilăria cu filmele lui Charlie Chaplin și așa mai da. Departe. Iată. Deci sunt adevărate provocări lansate de... Hai revista să spunem... a murit pentru o perioadă de timp. Revista a murit. A renăscut Roma. De ce Roma? Pentru că Roma n-a fost niciodată învinsă. A murit imperiul, dar orașul a rămas. Dacă cetatea eternă, Ierusalimul, n-a putut și Dumnezeu a lăsat să nu fie cucerită niciodată, au încercat toate semințiile lumii să cucerească Ierusalimul, cruciadele și așa mai departe au sfârșit pierzători și nu învingători, pentru necredincioși, pentru toma necredincioșii care vor să creadă în frumusețea lui Dumnezeu, Dumnezeu le-a lăsat Roma. Cei care vor să vadă ce frumusețe a lăsat Dumnezeu pe pământ, să meargă la cei Roma. Necredincioși să meargă la Roma. Nicoara, îți mulțumesc pentru prezența pentru în pentru că revista învățământului maramureșan se va numi de azi înainte Roma. Nicoara, îți mulțumesc pentru prezența în emisiune. Noi doi vom mai discuta în fața telespectatorilor, pentru că ai multe de spus în domeniul educației. Mulțumesc din suflet. Blaga are dreptate. Deci vine o vârstă a înțelepciunii. Vine o vârstă când trebuie, din ceea ce ai acumulat, ai sintetizat, să transmiți și altora. Nu-i bine să ne dorim această vârstă, pentru că a și spus-o în poezie, ea vine, nu? Dați-mi, trupul nu mai este, nu ne mai ajută. Este șchiopătăzi, faci nu știu ce, nu mai ești, sănătatea nu te mai ajută. Dar, zice Blaga, extraordinar de frumos, dați-mi un trup munților, pentru sufletul uriaș pe care l-am. Ei, acest suflet rezistă, acest suflet călătorește în spațiu, acest suflet a omului rămâne pentru judecata cu cel de sus. Ăsta nu se risipește, ăsta câtă vreme trupul îl ține în el. Este practic scânteia de divinitate da, din noi, din fiecare. Are obligația să-și transmită ideile și să rezoneze cu îți mulțumesc, Nicoara. Dragi telespectatori, așadar, cei care doriți să trimiteți publicații pentru a vă împărtăși din experiențele profesionale sau pentru a comunica ceea ce simțiți, să spuneți atunci când simțiți că aveți ceva de spus pentru educație, e trist ceea ce vă spun acum, dar îl găsiți pe Nicoara Mihali pe terasă la Cinquecento, unde puteți să aveți o comunicare profesională. E foarte ciudat. Faptul că de astăzi pe o terasă înseamnă că sunt da. Adeptul terasă. Exact. Și aș vrea să închei cu o altă dedicație pe care Nicoara mi-a făcut-o pe o a doua carte, ce am primit-o cadou. Care este despre suferință, este despre Iov. Personajul principal este un medic care toată viața caută un medicament împotriva cancerului. Și inițial nu-l găsește și dă drumul cobailor pe care a făcut experiență. A vrut să fie o tragedie și în final medicul să moară, dar mi-am dat seama că este un personaj în Baia Mare care s-a dus la Toscana și s-a vindecat. Și în final, medicul, personajul meu grec din piesa de teatru, vine și se întâlnește în fața clinicii de oncologie cu corul copiilor bolnavi de leucemie. Cad fulgi de zăpadă și încep un concert de colind. Numai că pe melodie de colind, personajul meu, medicul, și cu copiii fără păr, copiii bolnavi, care au capetele albe, din urma tratamentului cu citostatice le-a căzut părul, colindă jurământul lui Hipocrate. Și atunci fulgii bat din ce în ce mai tare în geamurile clinicii, medicii și personalul dispar.
se ascund și nu mai asistă. Dar tragedia mea se încheie fericit, pentru că copiii au speranța că medicul lor s-a vindecat și va vindeca într-o zi și pe ei. Citește! Deci lăsați-mă să citesc dedicația pe care am primit-o de la Nicoară pe Șoareci de Laborator, Iov, o piesă de teatru, o apariție... În română și engleză și franceză. Așa, îmi spune așa, pentru Natalia Fornwald, iubesc învingătorii cu toată suita lor de săbii și de săruturi. Wow, mulțumesc! Dragi telespectatori, nu uitați că educația este șansa noastră spre viitor. Dacă cineva s-a supărat și s-a simțit lezat în urma acestei emisiuni, îl invităm în studio cu drept la replică sau la o dezbatere constructivă pe teme de educație, pentru că nu e așa, în democrație, din dezbaterea de idei se nasc minunatele idei cu adevărat mărețe. Așadar, ne vedem săptămâna viitoare la aceeași oră, miercuri, la ora 19, într-o altă locație, cu alt invitat. Cu Nicoară o să mai stăm de vorbă și altă dată, pentru că este un om care simt că încă nu și-a jucat ultima carte în educația maramureșană. Să aveți o săptămână minunată!